Vreau să zic cu surpriza din ziar. Mi s-a făcut rău și am ajuns în spital. Când am citit acest ziar. Se vede? Așa. Dom'le, ce fel de... Eu tot n-am înțeles după mine. Cum adică surpriză? Eu zic așa, după mine, că nu e o surpriză. Au fost dat de atâtea ori pe site, pe blog. O țară întreagă o citit, o vizionat acest blog cu balanța opinii. Nu știu, acest ziarist, chiar aș vrea să merg la dumneavoastră, să-l întreb ce fel de surpriză este asta, ca să pot să înțeleg și eu. Că tot ce a fost, noi am dat pe blog. Noi cu avocata aceasta, Poroșnicu, nu a fost altcele decât am vrut să ne căutăm dreptatea, că au fost banii noștri, banii care au fost ratele făcute prin bancă, din care băncile acum ne sună, fiind soțul operat de stomac și l-a plătit foarte prost, cu 75% din salariul pe care îl avea de mizerie. Doar să știe o țară întreagă salariile noastre din Moldova. Și acest fiu pe care, Băsgă Lucian, care, uitați, tot un accident de muncă, așa, medicii îi scrie cu 03, iar birourile cetadinului îi specifică cu 01, că nu el primește la salarizare. M-am despărțit acum o jumătate de oră de fiul meu, că s-a dus la urgență cu mâna. Și mi-a reproșat doamna doctor de la chirurgie în Policlinica Mare. O cheamă Elena Glob. Că zis că să cerem filmul de la mână, că altfel ea nu-i mai dă concediu medical. Că zis că acei sunt medici de la urgență rezidenți și n-are voie să pui ștampilă. Înseamnă că trebuie să dăm toți medicii ăștia afară. Că ei n-au voie să pui parafă, n-au voie să vadă un film. Dar nu numai acest medic s-a uitat pe filmul ăla, este un profesor, mai sunt alți medici. A fost medicul de gardă, nici nu știu cum îi zice. Băiatul știe, pentru că el o mers și eu văzut mâna, eu făcut filmul. Eu nu cred că acest medic i-a dat de pe ochi frumoși, pentru că eu nu am bani ca să plătesc medicii, ca fiul meu să stea peste 120 de zile acasă. Care doamna doctor Glodă asta din policlinică, eu zis că nu. Să-i scoată mâna din gips forțat, nu știu, așa s-a exprimat, și să-i aducă filmul de acolo. Acel medic o specificat. Nu poate să-i dea, de exemplu, filmul, că nu suntem în calitate normal. Să-i ceară, de exemplu, parchetul, poliție și nu știu mai cine. Dacă vrea acel film. Eu tot nu înțeleg a cui este lucrătura asta. Nu știu. Eu după mine, pentru că sunt foarte tulbură, m-am trezit că am primit acest ziar, așa, și imediat după ce l-am citit am căzut din picioare. M-am trezit la spital, parcă la Sfântul Spiridon, da, m-am băgat în perfuzii. Nici nu vreau să-mi dea voie ca să vin spre casă. Nu știu ce vor autoritățile astea. Vor ca să facă o dreptate, probabil așa e la noi în țară, cum a spus și soțul meu. Până ce nu mai moare cineva din familie, aceste autorități din țară nu face dreptate. Nu au făcut și nu va face. Cum s-a întâmplat și cu familia Chelariu, parcă. Ralisa. Așa, până ce nu a murit cineva din familie, să se facă dreptate și lumină în acest caz. Noi nu am deschis, o zis soțul meu, stați că am scris aici, așa, noi n-am deschis acest blog cu chip
să insultăm autoritățile din țară. Nu. Noi am vrut să ne se facă lumină și dreptate și pentru prostimii. Că așa se zice că dacă nu suntem cu funcții, ia uitați ce-mi scrie soțul meu aici, dacă nu suntem cu funcții, înseamnă că suntem și proști. Suntem de proști. Da. Ia uitați ce-mi scrie soțul meu aici. Dacă, de exemplu, nu suntem cu funcție, noi suntem considerați de proști. Așa. Aceste avocate pe care ne-au reprezentat până acum în instanță au profitat de soția mea fiind bolnavă și au încheiat contracte cu ea. De ce nu... Uitați ce specifică soțul meu. De ce, de exemplu, aceste avocate nu au încheiat contracte cu dânsul? Care el nu... Eu uitați ce spune aici soțul meu. Eu nu sunt bolnav ca soția mea. O profitat de... Ia uitați ce spune aici. O profitat de slăbăciunea soției mele, da, și fiind bolnavă și sub tratament, în permanență, că nu pot să cedez la medicamente. Pentru că nu știu starea pe care o am dacă nu-mi iau medicamentele. Da, soțul meu aici are dreptate, că dacă nu-mi iau medicamentele, nu știu ce fac. Așa. Am ajuns într-o stare care mă trezesc prin capătul, dacă mă credeți, tocmai prin capătul păcurarului. Prin capătul m-am trezit pe Bucium, în capătul într-o comună, nu știu ce căutam de acolo. Vă spun, sunt într-o stare care nu mă mai ține bălamalele. Nu știu cum să procedăm ca ziarele acestea pe care apar să nu-mi provoace mie stările mele ca să mă simt prost. Încerc să uit, dar nu pot. Nu pot. Că aici numai prostii. Și vreau să aduc aminte că fiul meu nu a murit a doua zi. Vreau la toți ziariștii, la toate posturile de televiziune, că acest fiu Bâzgă Cristi Constantin, având accident rutier, în 2004, nu a murit a doua zi, pe 11 și pe 10 decembrie 2004. Eu asta vreau și rog toți ziariștii să știi treaba asta. Că toate certificatele ăștia de la Sfântul Spiridon n-a apucat să-i facă nici internarea în seara accidentului. Că de la neuro l-a dus la Sfântul Spiridon și nu la urgență pe Copou, care instanța o ținut vreo 6 luni de zile cu Sfântul Oblu, Spitalul Oblu, Sfântul Ion. Oblu, Sfântul Ion. Dar ce căuta ei acolo, nu știu. După, uitați ce mai scrie soțul meu aici, că acest Dorin Popa are un frate care este medic la Oblu, Sfântul Ioan. Pentru că am mers acolo și mi s-a dat un răspuns și ștampila acestui medic, că e profesor, nu știu, directorul spitalului, îl cheamă Popa Lucian, pardon, Popa Lucian îl cheamă. N-are afacere cu spitalul respectiv. Să se constituie, de exemplu, partea... și încă ceva. Soțul meu specific aici. Mai mult au fost despăgubiți în prima de tribunal, de instanță, ca spitalele să primească bani, decât noi, familia îndurerată care am fost și suntem. Am fost stresați, am fost... Eu una, uitați că eu nu țin minte. Scrie aici că am fost și amendată, bătută, da, pentru că m-am opus, că acest criminal a fost, vrea să-i dea drumul din țară. Și atunci, nu știu, am făcut o criză, nu știu ce s-a întâmplat, așa, și de jandarmerie am fost bătută și după un an de zile, uitați ce specifică soțul aici, am primit o amendă de vreo 7 milioane. De ce? Trebuie atunci. Nu se proceda așa? Sau când se dă o amendă, cum se dă? După un an de zile? Se dă amenda? Sau atunci pe loc? Noi tot nu înțelegem. Uitați ce scrie soțul meu. Eu tot nu înțeleg.